Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. O să ne uităm pe TikTok să vedem. Astăzi vom reacționa la cea mai tristă poveste pe Minecraft. Povestea este făcută de Insanity. El a postat-o pe canalul lui și am înțeles că mă implică și pe mine. Așa că astăzi vom reacționa. Și este foarte tristă, deci vom face un fel de încearcă să nu plângi. Dar să fim serioși, este o animație pe Minecraft, adică cum ar fi să plâng la asta? Hai să începem. Ok, deci Insanity conduce o mașină. Ăla-i nociv? What? Ok. Ăsta și eu, hei, salut! Oh my god! Accident! Oh, what? No! Ce, mă? Ai de cap, a murit? What? Nu cred! Ce? Bă, ce a fost asta? Dă un subscribe dacă ți-a plăcut și dă un like dacă ți-a plăcut, gen. Dacă nu ți-a plăcut, du-te și spune-i lui Insanity, nu? Salut! Astăzi